Norii și ploaia se apropie de județul Constanța, iar cei mai ghinioniști turiști, aceia care au ales să vină în această perioadă la mare, trebuie să găsească soluții. Mulți dintre ei nu au însă habar despre alte obiective turistice sau distracții în afară de plajă. Mergem la Ambol, la film. La... avem unde mergem. La... pe aici, prin zona. Altceva, eu știu, se, piața ovidului. Păi ce mai e? Delfinarul, nu? Cu delfinarul... am mai văzut că mai fac niște reclamă la circ, nu știu, la muzeu nu prea n-am fost, nici nu intenționăm să mergem. Obiectivele de interes există însă atât în municipiu cât și în județul Constanța. Pe lângă muzee, turiștii pot vizita microrezervația, planetariul sau delfinariul. Normal, în timpul săptămânii avem 3, la ora 11, 15 și 19. În weekend avem un al patrulea care este la ora 13. Suplimentarele se pot da 17, este liber, pregătit pentru un suplimentar, dar și în ore intermediare, ca de exemplu 14 sau chiar 16. În județul Constanța există și alte trasee care însă necesită timp pentru vizitare. Putem să le oferim... câteva obiective în județul Constanța, un traseu către Adam Clisi cu vizitarea mănăstirilor Sfântul Andrei și Dervent sau vizitarea cetății de la Histria. La unele dintre trasee, precum Peștera Sfântului Andrei sau Cetatea Histria, trebuie însă ceva răbdare pentru turiști și asta pentru că drumurile din zonă nu sunt cele mai bune. Alternativa pentru plajă există însă și trebuie exploatată.